Epistola către Romani este vestea bună. Am fi putut foarte bine intitula seria folosind de metafora ancorei. Am putut să-i spunem ancora. Tocmai de aceea avem ca simbol, ca metaforă artistică cu noi niște ancore. Avem lucrarea Amaliei Archiudean, pictura de pe perete, grafica de pe perete, numită Ancoră aruncată dincolo de soare. Și avem și lucrarea sculptorului Liviu Mocan, Ancoră aruncată în cer. Pentru că epistola către Romani este un soi de ancoră. Pavel se așează și scrie conținutul veștii bune, care este o ancoră. Ce face o ancoră? O ancoră ține vasul să nu plutească în derivă. O ancorare a ceva ține obiectul respectiv să nu se răstoarne. Așa că vestea bună, relatată, demonstrată, descrisă de Pavel, este o ancoră. Înțelegând-o cum trebuie, avem toate șansele să nu fim duși în derivă de orice vânt de învățătură, și avem toate șansele să nu ne răsturnăm sub vântul învățăturilor străine. Vestea bună. Da, după ce Pavel declară lumea depravată, în primul capitol din Romani, Pavel duce lucrurile ceva mai departe. Lumea se află în imposibilitatea de a se justifica înaintea lui Dumnezeu. Am văzut în primul capitol. În capitolul 2 până la 3:20, Pavel se adresează întâi unui individ imaginar ca unui fel de reprezentant al rasei umane. Așa își începe el capitolul 2. De aceea tu, omule, oricine ai fi, care judeci pe alții, n-ai nicio scuză sau nu te poți dezvinovăți. Tema pasajului de astăzi o constituie judecata lui Dumnezeu împotriva judecătorilor autoinstituiți, de obicei omul religios, și împotriva tuturor celor care păcătuiesc în voie. Astfel, Pavel își începe pasajul, argumentarea astfel. De aceea, adică după tot ce am văzut în capitolul 1, de aceea, tu, omule, oricine ai fi, care judeci pe alții, n-ai nicio scuză. Pentru că în ceea ce îl judeci pe altul, te condamn pe tine însuți, fiindcă tu, care îl judeci, faci aceleași lucruri. De la început, Pavel sublinează o evidentă și stranie tendință umană de a critica pe toată lumea, exceptându-ne pe noi. Suntem atât de neîngăduitori cu alții, pe cât suntem de indulgenți cu noi înșine. Este o tendință umană, stranie, dar evident, e acolo. Întotdeauna suntem mai îngăduitori cu noi, indulgenți cu noi și neîngăduitori cu alții. Iar omul religios judecă mai mult decât vameșul și păcătosul. De ce? Pentru că pentru omul religios, ispita de a se considera mai bun decât celălalt e mai puternică. Eu sunt religios, eu cred în Dumnezeu, eu sunt altfel, sunt pe o altă treaptă decât păcătosul de lângă mine. Și spiritul de judecată al omului religios îl lasă cu măgulitoarea idee că este superior. Oh, uite-te cum trăiește el, uite-te cum trăiesc eu. Obținem cumva satisfacție din condamnarea altora. Care sunt cele mai suculente dialoguri dintre noi? Ne descoperim câteodată atunci când îl luăm pe cineva în vizor și îl aranjăm. Obținem satisfacție din condamnarea altora tocmai pentru acele greșeli pe care le scuzăm la noi. Cumva rămânem în propriile noastre grații observând defectele unora. Și această tehnică de disimulare este foarte avantajoasă.
este foarte avantajoasă. De ce? Pentru că ne dă posibilitatea să rămânem în păcatele noastre în timp ce ne menținem respectul de sine. Numai că, spune Pavel, procedând astfel, ne expunem judecății lui Dumnezeu fără să ne lăsăm nici o scuză sau scăpare, fără să ne putem dezvinovăți. De ce? Pentru că, evident, devenind niște experți în valoarea morală a altora, la judecata cu J mare, nu vom putea pleda în favoarea noastră, susținând că n-am cunoscut aceste chestiuni morale. Așa că, plecând de la această premiză, Pavel se lansează în sublinierea subiectului judecății lui Dumnezeu și spune despre judecata lui Dumnezeu trei lucruri în versetele care urmează, în argumentarea lui. Ne spune că este inevitabilă, că este dreaptă și că este imparțială. Haideți să vedem dacă învățăm ceva din acestea. În primul rând, Pavel face afirmația aceasta. Judecata lui Dumnezeu este inevitabilă. Versetele 2 la 4. Știm însă că judecata lui Dumnezeu față de cei ce fac astfel de lucruri este potrivită cu adevărul. Și crezi tu, omule, care îi judeci pe cei ce fac astfel de lucruri, dar pe care le faci și tu, crezi că vei scăpa de judecata lui Dumnezeu? Sau disprețuiești tu bogățiile bunătății, îngăduinței și îndelungii lui răbdări și nu înțelegi că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Adică, cei care își asumă rolul de Dumnezeu judecând pe alții, vor avea parte chiar de judecata lui Dumnezeu. Și aici, avertizarea de a nu-i judeca pe alții nu se referă la suspendarea facultăților noastre critice, a gândirii critice, ci ne interzice asumarea poziției de judecător și osândirea celorlalți. O astfel de abordare a asumării poziției de judecător este ipocrită, are un dublu standard, dacă ne uităm cu atenție la noi. Are un standard sufocant de înalt pentru ceilalți și altul confortabil de scăzut pentru noi înșine. În dorința de a evita judecata aceasta lui Dumnezeu peste noi, ne refugiem într-un argument teologic ce vizează caracterul lui Dumnezeu. Ne strecurăm undeva acolo și nu este la întâmplare versetul 4. Facem apel la bogățiile bunătății, îngăduinței și îndelungii lui răbdări. Ne spunem ceva de felul acesta, ne argumentăm oarecum trăirea în felul acesta. O, el este prea bun și îngăduitor pentru a mă pedepsi. El mă înțelege, mă cunoaște, îmi știe motivațiile ascunse ale inimii. Ceea ce spune versetul 4 este că o astfel de teologie, o astfel de gândire, de argumentare, este un dispreț la adresa bunătății lui Dumnezeu, nu o cinstire a Lui. Da, El ne știe inima, ne înțelege limitele. Și tocmai de aceea, spune Pavel acolo, bunătatea lui Dumnezeu ne îndeamnă la pocăință. Cum adică? Adică intenția bunătății lui Dumnezeu, adică lipsa instantanee a pedepsei, intenția din spatele bunătății lui Dumnezeu este de a ne oferi timp suficient pentru a ne pocăi și nu o scuză pentru a păcătui. Să nu folosim bunătatea lui Dumnezeu, întârzierea pedepsei pe care trebuie să o lase, să nu o folosim ca să ne scuzăm comportamentul nepotrivit. Judecata lui Dumnezeu este inevitabilă. N-ai cum să scapi. 2. Judecata lui Dumnezeu este dreaptă. Versetele 5 la 11. Dar din cauza împietririi tale și a inimii tale nepocăite, îți adun mânie pentru ziua mâniei și a descoperirii dreptei judecăți a lui Dumnezeu. Adică, dacă respingi bunătatea lui Dumnezeu care te îndeamnă la pocăință, asta este împietrirea inimii, judecata lui Dumnezeu peste tine va fi dreaptă. Judecata nu vine imediat, bunătatea lui îți lasă o perioadă de, îți oferă o perioadă de pocăință. Dacă tu îi respingi bunătatea, adică îți împietrești inima la perioada aceea, judecata lui Dumnezeu peste tine vine și va fi dreaptă.
Și Dumnezeu, versetul 6, va răsplăti fiecăruia după faptele lui, atât pentru cele bune, cât și pentru cele rele. Și aici mai merită să subliniem ceva. Da, mântuirea este prin credință, dar judecata este după fapte. Adică judecata de apoi va fi un eveniment public, global și corect, drept. Așa că acolo vor trebui aduse dovezi publice și verificabile, adică faptele, care să susțină sentința ce va fi dată. De aceea mântuirea este prin credință, dar judecata este după fapte. Pentru că pentru rostirea unei sentințe drepte, corecte, trebuie să vii cu niște fapte verificabile. Și al treilea pas al argumentării lui Pavel este acesta. Judecata lui Dumnezeu este imparțială. Este inevitabilă, este dreaptă și este imparțială. Versetele 12 la 16. Adică Dumnezeu nu va ține seama de fața omului. Nu va conta dacă sunt evrei sau neevrei. În ce privește păcatul și moartea, iudeii și neamurile sunt în aceeași categorie. Astfel spune Pavel în versetul 12. Fiindcă toți cei ce au păcătuit fără lege, vor și pieri fără lege. Iar toți cei ce au păcătuit sub lege, vor fi judecați potrivit legii. Căci nu cei ce aud legea sunt drepți înaintea lui Dumnezeu, ci cei ce împlinesc legea vor fi îndreptățiți. Când neevreii care nu au legea, împlinesc din instinct cerințele legii, prin aceasta ei care nu au legea, sunt lege pentru ei înșiși. Ei arată astfel că lucrarea legii este scrisă în inimile lor, conștiința lor aducând mărturie, iar gândurile lor acuzându-se sau scuzându-se între ele, spune Pavel. Adică toți cei care au păcătuit vor pieri indiferent de etnia lor și indiferent dacă cunosc legea mozaică sau nu o cunosc. Toți vor fi judecați în baza unui standard pe care l-au cunoscut. Evrei în baza legii mozaice, neevrei în baza legii morale înscrise în conștiința lor. Și aici s-ar putea să ne întrebăm, dar cum o să judece Dumnezeu pe cei care n-au avut legea și nici n-au auzit Evanghelia? Va fi Dumnezeu drept și imparțial atunci? Pavel spune foarte clar, a spus-o în capitolul 1, că ce se poate cunoaște despre Dumnezeu le este descoperit în ei. Că puterea lui veșnică și Dumnezeirea lui au fost arătate clar din ceea ce a fost creat. Solomon ne spune că Dumnezeu a pus în om gândul veșniciei. Luca ne spune în Fapte 17 că El a făcut toți oamenii ieșiți din unul singur să locuiască pe toată fața pământului, le-a așezat anumite vremuri și a pus anumite hotare locuinței lor, ca ei să caute pe Dumnezeu și să se silească să-L găsească, bâșbâind, măcar că nu este departe de fiecare dintre noi. Fiecare ființă umană are o lege morală pusă înăuntru și va fi judecat în baza acelei legi. Omul are o informație suficientă ca să ia o poziție favorabilă față de Dumnezeu. Cel mai bun exemplu, ca să înțelegem modul acesta de a judeca al lui Dumnezeu imparțial, de a judeca pe cei ce n-au primit legea și n-au auzit Evanghelia, este imaginea sau ilustrația bebelușului. Ce știe un bebeluș despre mama lui? Ce știe? Știe că îl hrănește, știe că ființa aceea îl îngrijește, că îl îmbrățișează. Deci, bebelușul știe că ea, ființa aceea, trebuie să fie un prieten, cineva de dorit alături. Copilul nu-și cunoaște mama la fel de bine, bebelușul nu-și cunoaște mama la fel de bine cum o va cunoaște când va crește și va avea 18 ani. Dar o cunoaște suficient de bine ca să o iubească, să-i dorească prezența, să nu plângă în brațele ei, cum plânge în brațele unui străin. La fel s-au lucrat și cu Dumnezeu. Omul are suficientă informație în el însuși ca să poată răspunde lui Dumnezeu. Și Dumnezeu astfel va judeca și pe cei ce n-au auzit și pe cei ce n-au avut legea. Dumnezeu va fi absolut imparțial în judecată. Și Pavel continuă cu scrierea lui. Judecata aceasta inevitabilă, dreaptă și imparțială va avea loc public într-o anume zi stabilită de Dumnezeu. Versetul 16. Lucrul acesta se va vedea în ziua când
Și ascultați cu atenție, sunt trei mari adevăruri practice pentru noi aici. Lucrul acesta se va vedea în ziua când, potrivit Evangheliei mele, Dumnezeu prin Iisus Hristos va judeca lucrurile ascunse ale oamenilor. Trei lucruri importante și practice, cu aplicație pentru noi. Să le luăm invers. Ziua judecății sau a mâniei va include domeniile ascunse ale vieții noastre. Inima, gândurile, motivațiile. Aplicația pentru noi este cât se poate de clară. Atenție la viața ta lăuntrică. Atenție ce gânduri întreții. Atenție cum gândești. Investighează-ți motivațiile pe care le ai. Cum îți arată inima? Pentru că în ziua judecății, acele lucruri ascunse, inclusiv acele lucruri ascunse, vor fi scoase afară. Apoi, judecata se va face prin Iisus Hristos. Și ce e cu asta? O știm foarte bine? Nu? Dacă suntem atenți și ne gândim puțin mai profund, judecata se va face, o face Dumnezeu prin Iisus Hristos. Adică judecătorul nostru, Iisus Hristos, judecătorul nostru, este mântuitorul nostru. Pe asta este o mângâiere binevenită pentru credincios. Pentru că nu mă judecă din răzbunare, din resentimente, mă judecă cel ce m-a mântuit. Mă judecă cel ce s-a jertfit pentru mine, cel ce s-a sacrificat de dragul meu. Judecătorul ăsta care e mântuitorul meu, altfel gândește. Altfel se raportează la mine. Altă inimă are pentru mine. Judecătorul meu este mântuitorul meu. Asta îți poate da liniște. Nu te judecă un străin care n-are, căruia ești indiferent. Te judecă unuia căruia-i pasă. Judecătorul nostru este mântuitorul nostru. Ne judecă Dumnezeu prin Hristos care s-a jertfit, care a murit, care s-a dat din iubire pură. În fața noastră de judecăți am șansă. Și trei, judecata lui Dumnezeu face parte din Evanghelie. Așa spune textul. Potrivit Evangheliei mele. Judecata lui Dumnezeu face parte din Evanghelie. Adică vestea bună a mântuirii conține judecata, mânia lui Dumnezeu. Vestea bună a mântuirii conține eliberarea din mânia lui Dumnezeu. Observați oare diferența abordării lui Pavel față de toate trainingurile de care am avut noi parte de-a lungul vieții, venite din diferite zone mai avansate și adaptată, Evanghelia adaptată culturii în care trăim? Nu știu dacă observați. Mereu am fost învățați să prezentăm Evanghelia, vestea bună, pornind de la iubirea lui Dumnezeu. Dumnezeu te iubește de nu mai poate. Și apoi încercăm să ajungem la păcat cumva. Pavel n-are nicio treabă cu iubirea lui Dumnezeu până aici. El începe de la rădăcina problemei, de acolo începe vestea bună. Și vestea bună începe cu faptul că suntem nenorociți, depravați, perverși, stricați. Natura umană este coruptă total. De acolo începe vestea bună. Iar această corupere totală va fi judecată. Vestea bună începe cu un fior. Și vestea bună ne spune și ne promite doar eliberarea de mânia lui Dumnezeu. Mântuirea înseamnă că suntem scăpați de mânia lui Dumnezeu. Asta e promisiunea mântuirii. Scapi de moarte, scapi de mânia lui Dumnezeu aruncată asupra păcatului. Mântuirea nu este o eliberare din nevoi, din necazuri, din teamă, din nefericire. Cum încearcă unii să ne spună, vii la Hristos, El este victorios, îți va merge bine. Unul care este plin de Hristos nu poate să aibă nevoi. Nu poate să fie nefericit. O Evanghelie falsă. Evanghelia, vestea bună, ne spune că tu, omule, oricine ai fi,
pot scăpa de mânia lui Dumnezeu. Și asta este o dovadă de onestitate. Evanghelia nu încearcă să te mituiască la credință, să te înșele cu oferta. Hai de la mine, că uite-te, necazuri, teamă, vinovăție, nefericire, ți le rezolv. Nu, nu, nu. E o dovadă de onestitate. Evanghelia spune, ești un nenorocit și mori. Dacă nu alegi calea, ce urmează să o prezinte Pavel în întâlnirile următoare? Și apoi, Pavel trece la un caz particular, iudeul încrezător în sine. Și suntem tentați să sărim peste porțiunea aceasta pentru că asta sunt ei. Ei sunt ăia care se dau mari cu tot ce au primit. Ce treabă mai avem noi? E bine, cazul particular care urmează, chiar dacă este particular, are ecouri practice pentru noi, că nu suntem departe de ei. Suntem în aceeași oală ca ei. Pavel vine și răspunde obiecțiilor posibile aduse de către evrei care se cred mai special, superior, dat fiind faptul că ei sunt cei care au primit legea și legământul, adică tăierea împrejur. Și astfel, Pavel le răspunde, le spune lor, și o să vedeți că și nouă, că națiunea, legea, cât și legământul unic, tăierea împrejur, nu le garantează imunitatea în fața judecății divine. Astea nu te imunizează, nu scapi. Doar pentru că ești din națiunea aleasă? Doar pentru că ai primit legea și o cunoști? Și doar pentru că ai intrat în legământ și ți-a arătat legământul prin tăierea împrejur? Și Pavel vine și dă argumentul în felul următor. Dar dacă tu, care te numești iudeu, națiunea, poporul ales, nu? Care îți pui încrederea în lege, ai primit legea la Sinai într-un mod special, care te lauzi cu Dumnezeu, care cunoști voia Lui și discerni lucrurile deosebite pentru că ești învățat de lege. Tu care ești convins că ești călăuză pentru orbi, lumină pentru cei din întuneric, îndrumător a celor nesăbuiți, învățător a celor imaturi, pentru că tu ai în lege întruchiparea cunoștinței și adevărului. Iată o serie de lucruri care le dădeau o încredere falsă. Sunt dintr-un popor ales, am o lege primită în mod special, eu mă închin Dumnezeului adevărat, îi cunosc voia și am discernământ, am competența de a învăța și îndruma pe alții pentru că eu știu legea și ăștia nu știu. Și eu dețin, sau noi deținem, dreptarul sau întruchiparea cunoștinței și adevărului. După ce Pavel prezintă aceste vreo 6 calități sau aparente calități, continuă astfel. Tu, deci, care înveți pe altul, pe tine însuți, nu te înveți? Tu care predici să nu furi, furi? Tu care spui să nu comiți adulter, comiți adulter? Tu care ați este scârbă de idol, le jefuiești templele? Tu care te lauzi cu legea, îl faci de rușine pe Dumnezeu prin încălcarea legii? Căci așa cum este scris, numele lui Dumnezeu este blasfemiat printre neevrei din cauza voastră. Ce le spune Pavel aici? Le spune, cele 6 calități în care voi vă încredeți sunt cel mult un privilegiu, dar nu vă asigură un statut superior și nici un tratament diferit după alt standard. Care e ecoul? Bun, sunt evrei, ei, acolo. Nu, nu, nu. Cred că suntem noi, aici, acum. Actualizarea este aici, între noi. Ei spun, suntem poporul ales. Noi spunem, suntem copii ai Lui. Ei spun, avem legea. Noi spunem, avem revelația divină, nou-testamentală. Ei spun, ne închinăm Dumnezeului Iahve. Noi spunem, avem un Dumnezeu personal. Ei spun, cunoaștem voia Lui și avem discernământ. Noi spunem, suntem locuiți de Duhul Sfânt și ca atare noi știm ce e bine și ce e rău. Ei, avem competență de a învăța pe alții. Noi spunem, noi știm adevărul, cunoaștem Biblia mai bine decât toți ceilalți. Consiliem și îndrumăm cu înțelepciune. Ei spun, noi deținem dreptarul cunoștinței și al adevărului. Noi spunem, noi avem scripturile
Biblia este la loc de cinste în comunitățile noastre. Clar că știm mai multe, clar că suntem mai pregătiți, clar că. Atenție să nu ne regăsim în aceeași barcă găurită precum iudeii de atunci. Cele 6 privilegii de care ne bucurăm să nu ne dea nădejdea falsă că cumva Dumnezeu ne va recunoaște un status superior și că ne va trata diferit când vine vorba de mântuire. Că nu o va face. Asta încearcă Pavel să spună. Și apoi își continuă argumentul să sublineze și mai tare cu tăierea împrejur. Și iarăși am fi tentat să spunem, bun, de la versetele de la 21 la 29 explică cu tăierea împrejur, dar a noi nu-i cazul. Ba, e cazul. Și Pavel încearcă să le spună acolo, nici circumcizia nu vă oferă o asigurare împotriva mâniei lui Dumnezeu. Circumcizia nu poate substitui ascultarea, ci dimpotrivă, ea reprezintă angajamentul de a asculta. Evreii aveau o încredere superstițioasă în puterea mântuitoare a circumciziei. Să vă dau două citate rabinice care se foloseau și se încărcau cu ele. Citez. Bărbații tăiați împrejur, spuneau rabinii, nu coboară în ghienă. Ia auzi. Sau al doilea, tăierea împrejur îl va izbăvi pe Israel din ghienă. O încredere superstițioasă. Sunt tăiat împrejur, am făcut legământul. Gata. Pot trăi cum vreau. Sunt a lui, nimic nu mă mai scoate de acolo. Uitând că circumcizia este semnul apartenenței la legământ, dar apartenența reclamă ascultare. Asta zice Pavel în versul 25. Fiindcă circumcizia este de folos dacă împlinești legea. Dacă ești unul care încalcă legea, circumcizia ta a devenit necircumcizie. Și aici apare tulburătoarea schimbare de paradigmă. Versul 26. Deci, dacă cel necircumcis păzește hotărârile drepte ale legii, nu va fi considerat oare necircumcizia lui drept circumcizie? Și asta explodează tot universul iudeilor de atunci. Dacă vreți, într-o formă ușor de înțeles, matematică, ce spune Pavel în 25 și 26, o putem ilustra în felul acesta. Tăiere împrejur minus ascultare egal netăiere împrejur. Netăiere împrejur plus ascultare egal tăiere împrejur. Deci, concluzia lui Pavel este aceasta. Semnul autentic al apartenenței în familia lui Dumnezeu nu este nici circumcizia, nici cunoașterea legii, ci ascultarea credinței pe care atât circumcizia cât și legea o cer. Această concluzie a lui Pavel este șocantă pentru evrei și revoluționară pentru omenire. Ascultați ce spune versul 28. Căci iudeu nu este cel care este iudeu în exterior, prin naștere, ci circumcizie. Și circumcizie nu este cea exterioară, în carne, în trup, ci iudeu aruncă în aer bazele iudaismului. Ci iudeu este cel care este iudeu în interior. Iar circumcizia este cea a inimii, prin Duhul, nu prin litera legii. Lauda acestuia, a unui astfel de iudeu, nu este de la oameni, ci este de la Dumnezeu. Ce spune Pavel, în cuvinte mai moderne, este următorul lucru. Esența unui adevărat iudeu nu este etnică, ci lăuntrică, dată de ascultare, nu de nume. Adevărata tăiere împrejur este cea din inimă, nu cea din trup. Adevărata apartenență este realizată de Duhul Sfânt, nu de către lege. Și validarea unui astfel de iudeu vine de la Dumnezeu, nu de la oameni. Și acum cu asta în minte, ne putem da seama ce explozie se întâmplă în lumea iudaică. Părea o suminare a temeliilor iudaismului. Poporul ales este lărgit la orice neam.
Cei mai mulți dintre iudei nici până astăzi nu au reușit să primească această revoluționară învățătură. Bun, și pentru noi? Ecourile pentru noi există? Actualizarea, dacă vreți, a circumciziei vechiului legământ, actualizarea este botezul nou testamental. Adevăratul creștin este cel care ascultă de Dumnezeu, nu cel care se naște creștin într-o națiune ca a noastră, nici cel care este înscris într-un registru de membri al unei biserici ca a noastră. Adevăratul creștin este cel ce ascultă de Dumnezeu, nu cel care apare în registrul bisericii Via. Și nici cel care este născut în România. Adevăratul botez este cel care are loc în inimă, prin Duhul, nu cel care se manifestă doar în apă. Poți să te botezi în apă, fără să te botezi în inimă. După cum poți să fii tăiat împrejur în trup și să nu fii tăiat împrejur în inimă. Asta este ceea ce spune Pavel. Dumnezeu îți validează botezul, nu oamenii care te privesc făcându-l. Și nici înregistrarea botezului tău în actele bisericii. Pavel mută totul de la o aparență exterioară la un aspect profund lăuntric. Așa că statutul familial, deținerea Sfintei Scripturi, cunoașterea Sfintei Scripturi, cât și botezul, legământul în Hristos, prin apă, nu-ți garantează imunitatea în fața judecății divine. Asta încearcă Pavel să exprime. Și este cât se poate de aproape de viața noastră de acum. O viață falsă putem să ducem oricând și noi astăzi. Încrederea în anumite calități pe care le-am primit, privilegii pe care le avem, aturi pe care le avem, încrederea în ele este falsă. Dumnezeu va judeca inevitabil, drept și imparțial și nu se uită la fața omului. În ceea ce urmează, Pavel demontează câteva posibile obiecții ale iudeilor în fața revoluționarei învățături. Nu o să mai intrăm în ele. Concluzia. Partea aplicativă. Ce urmează atunci, zice Pavel în versetul 9 din capitolul 3? Ce urmează atunci? După toată această demonstrație, ce urmează atunci? Suntem noi mai buni, noi evrei? Nici de cum. Căci am acuzat deja pe toți, atât pe iudei, cât și pe greci, că sunt sub păcat. Adică, Pavel spune, absolut toți, fără nicio diferență, suntem în păcat. Toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Robia universală a păcatului. Păcatul este asupra oricărui om, îl apasă și este o povară zdrobitoare. Și Pavel o enumeră în următoarele versete, de la 10 la 18. Și aș vrea să pun această oglindă înainte ochilor noștri, pentru că este o oglindă a noastră. Noi ne vedem în ea. Și nu la întâmplare, Pavel culege din toate Sfintele Scripturi portretul acesta. Ne ajută la ceva? O să vedem la aplicație. Ia uitați-vă cum arată oglinda în care ar trebui să ne vedem pe noi. După cum este scris, nu este niciun om neprihănit, nici unul măcar. Nu este nici unul care să aibă pricepere. Nu este nici unul care să caute cu tot din adinsul pe Dumnezeu. Toți s-au rătăcit, au ajuns cu toții corupți, nu mai există nici unul care să facă binele, nici unul măcar. Gâtul este un mormânt deschis, cu limbile lor ei înșală și sub buzele lor este venin de viperă. Gura le este plină de blestem și amărăciune, picioarele lor se grăbesc să verse sânge, prăpădul și nenorocirea se află pe căile lor și n-au cunoscut calea păcii, nu este frică de Dumnezeu înaintea ochilor lor. Pavel strânge din toată Scriptura portretul condiției umane. Noi suntem ăștia. Aplicația pentru noi, cu ce mergem acasă astăzi? Am putea merge cu două lucruri. Cum reacționăm la această imagine sumbră, această demascare devastatoare a mea? În orice caz, nu fugind de ea. N-ai făcut nimic ca fugind de această realitate a condiției umane. În orice caz, nu combătând perspectiva cu nevoia unei păreri bune de sine,
Avem nevoie de o imagine de sine înaltă ca să facem față. Și asta nu e o imagine de sine deloc înaltă. Și în orice caz, nu dând vina pe altcineva pentru condiția noastră, nu duhurile rele din noi, nu păcatele generaționale, nu moștenirea genetică, nici educația primită, nici pe societate nu putem da vina pe mediul în care creștem. Chiar dacă acestea ne pot influența devenirea, noi nu suntem victimele lor neajutorate, ci suntem responsabili de comportamentul nostru. Așa că, cu ce mergem acasă în mod practic? 1. Acceptă acest diagnostic divin al condiției umane. Acceptă-l! Nu fugi de el, nu-l contracara și nu da vina pe altcineva. Acceptă diagnosticul divin al condiției umane. Cum? Asumă-ți întreaga responsabilitate pentru păcatele tale. Nu mai căuta să găsești alți vinovați. Da, este un impuls natural să găsești țapii ispășitori, pentru că avem sentimentul că scăpăm mai ieftin. Și astfel, căutând țapii ispășitori, mai adăugăm un păcat la păcatul pe care l-am făcut deja. Asumă-ți întreaga responsabilitate. Altfel, însănătoșirea fie începe aici, fie nu mai începe deloc. Apoi, recunoaște gravitatea păcatului comis. Oglinda de mai înainte este evidentă că e grav. Condiția noastră umană este gravă. Este un alt subterfugiu comun folosit de cel vinovat. Să minimalizăm păcatul, daunele. Și uităm că păcatul este progresiv, adictiv. Păcatul înșală, înfășoară, împietrește. În felul acesta se exprimă Scriptura când vorbește despre păcat. Păcatul ne desparte de Dumnezeu, recunoaște gravitatea Lui. Nelegiurile noastre pun un zid de despărțire între voi și Dumnezeul vostru, zice Isaia 59:2. Păcatul conduce la moarte veșnică, Roman 6:23, fiindcă plata păcatului este moartea. Nu există niciun tratament pentru diagnosticul divin al condiției sau asupra condiției umane decât asumarea responsabilității, recunoașterea gravității păcatului și mărturisirea înaintea lui Dumnezeu. Orice păcat este mai presus de orice un delict împotriva lui Dumnezeu, chiar dacă victima este un om. Pentru că păcatul înainte să-l rănească pe cel din jur, deja l-a rănit pe Dumnezeu. Dacă păcătuiți careva împotriva mea, eu aș putea alege să vă iert, dar nu vă pot scăpa de vinovăția pe care o resimțiți. Pentru că nu-mi stă în putință să înlătur jignirea ce ai adus-o lui Dumnezeu. De aceea, dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Așa că, atunci când accepți acest diagnostic divin asupra condiției umane, nu fugi de Dumnezeu căutând motive, ci fugi la Dumnezeu făcând acești 3 pași. Pentru că El a găsit soluția restaurării noastre în Hristos, care a murit pentru toate aceste păcate. Cu ce mai mergem acasă? Odată acceptă diagnosticul divin și rezolvă-ți-l. Și 2. Având în vedere seriozitatea acestui diagnostic asupra condiției umane, proclamă vestea bună. Vestește-L pe Hristos lumii căzute de lângă tine. Poate fi o altă aplicație practică a textului sumbru de astăzi. Judecata divină este o componentă a veștii bune, am spus. Adică judecata divină este reală, este inevitabilă, dreaptă și imparțială. Și dacă e așa, nu ține secretul pentru tine. Nu ține vestea aceasta bună pentru tine. Oamenii mor lângă tine. Cunoștințele lor, religiile lor sau faptele lor bune nu-i pot salva. Numai Hristos o poate face. Poate că tu ești acoperit de sângele lui Hristos, dar cel drag de lângă tine, fie că este o rudă apropiată, fie că este un prieten apropiat, fie că este un vecin, proclamă vestea bună. Imaginea sumbră a judecății și a unei veșnicii pierdute ar trebui să te motiveze să spui mai departe. Sfânta Scriptură nu poruncește păcătoșilor să meargă la biserică, ci bisericii să meargă la păcătoși. Poate că este o altă lecție de viață pe care am putea să o luăm. Și când vorbim despre asta, întâlnesc oameni care spun, bine, dar nu știu cum să o fac. Am nevoie de training, am nevoie de un pic de pregătire, ce spun, cum spun, când spun. Vreau să vă spun că
Trainingul nu poate face rău, într-adevăr. Dar nu avem nevoie de el ca să proclamăm vestea bună. Mordecai Ham a fost un evanghelist de la începutul secolului 20. Stilul lui de abordare era unul plin de zel și foarte direct, foarte dur. Biografiile lui povestesc că în localitățile unde evangheliza, el insista să fie prezentat celor mai depravați păcătoși din zonă. Intra într-o localitate unde urma să aibă evangelizare și întreba care sunt cei mai stricați oameni de aici și căuta să meargă să vorbească cu ei. Cu o anumită ocazie a fost trimis la un astfel de om. Acesta, când a auzit că este căutat de evanghelistul Mordecai Ham, a fugit și s-a ascuns în lanul de porumb. Numai că Mordecai l-a urmărit, l-a găsit acolo în lanul de porumb. S-a ajutat în fața lui și a zis: urmează să mă rog lui Dumnezeu ca să te omoare pe loc. Omul a început să protesteze, se înfioară și Mordecai răspunde: dar ce-ți pasă ție dacă mă rog astfel? Și așa tu nu crezi în Dumnezeu? Și dacă totuși Dumnezeu există, moartea ta va elibera familia de o travă pe care o lași în urmă. Omul nostru l-a implorat pe Mordecai să nu se roage astfel. Și în final, evanghelistul a cedat. S-a rugat pentru mântuirea lui. La ultimul serviciu de evanghelizare din localitate, păcătosul acesta l-a primit pe Iisus ca mântuitor, spune povestea. E bine, exemplul dat este un exemplu de metodologie. Nu o susține niciun fel. Este metodologie. Metodologia, avem o grămadă. Problema noastră nu este metodologia. Cheia evanghelizării eficiente nu este metodologia, ci pasiunea pentru Iisus și iubirea de aproape. Asta ne împing înainte, nu niște lecții, cursuri, masterclass-uri prin care am trecut. Ai pasiune pentru Iisus? Spui. Îl iubești pe cel de lângă tine? Îi spui. Cu cuvintele și cu fapta. Dar îi spui. Pentru că altfel el pierde veșnic. Pentru că judecata lui Dumnezeu este inevitabilă, dreaptă și imparțială. Putem pleca acasă cu aceste două gânduri. Asumă-ți condiția, diagnosticul pus de Dumnezeu și du-te înaintea Lui, fugi la El. 2. Nu ține secretul veștii bune pentru tine, pentru că treburile sunt serioase. Vă invit să plecăm capul, să închidem ochii și scopul întregii noastre întâlniri, a fiecărei întâlniri până la urmă, de care avem parte duminică de duminică, este vindecarea noastră, este îndreptarea noastră, este încurajarea noastră. Așa că în fața acestui tablou sumbru al judecății, nu suntem fără șansă, nu suntem fără speranță. În fața judecății divine există soluție. Și în loc să ne luptăm cu diagnosticul și să-l negăm, să-l ignorăm, să-l negăm, să justificăm, să dăm vina pe altcineva, poate reușim să ne uităm la noi și să venim mult mai simplu înaintea Lui, să-ți asumi responsabilitatea pentru păcate, să recunoști gravitatea și să ți-l mărturisești înaintea lui Dumnezeu, ca să poți să fii curățit, să poți să fii mântuit, să scapi de mânia lui Dumnezeu. Și scăpați fiind și conștienți de gravitatea problemei, poate că vom începe să-l vestim lumii căzute de lângă noi. Și atunci când va veni, cum spune ultima piesă de astăzi, muzicală, când va veni, când va veni, îl vom putea întâmpina cu capul sus.